Bună tuturor, eu sunt Cătălina și astăzi o să filmez un video cu acest joc cu pisica. Acum haideți să o căutăm pe bunii. Uite pe bunii, trebuie să avem grijă să nu cadă, fiindcă am nămărut, dar fugi. Fugi. Aoleu, vine cu tigaia după mine. Vine cu tigaia după mine. Bunii, sunt și o mâță. Vine bunii și mă prinde. Nu, bunii, nu! Bunii, nu, bunii! Gata, nu mă mai prinde bunicuța. S-a dus la televizor. Se uită la pisicuță, la fel ca mine. Ce aia? Wow! Ce tare! Bunii s-a ridicat, bunicuța. Bună, bunii! Oh, răbățelul! Răbățelul, mititelul! L-am pornit? Ce am făcut? Nu înțeleg ce-i cu roboțelul ăsta. Uitați-o pe bunica. Aș vrea să sar la ea în cap, dar mă bate. Bunicuța! Bună, bunii! Bună, bunii! Nu mă bag în seamă. Iar îmi dă acest robot. Wow! Vreau să mă pun aici. Și apoi... Wow, calculator! Wow! 1, 2, 1. A pornit bunii televizor. Tabla cu pisicuță, nu pune la pisicuțele, că văd că are o grămadă de lucruri. Scuze-mă, bunii. Ridic acum. Gata, bunii. Patru. Eu nu înțeleg care este parola. Ușor să nu dămurăm pe aici lucruri. Am intrat, se pare că în geam. Vreau să mă sui aici. M-am suit.
Wow, ce tare este aici. Apa, apa, apa. Wow. Apa, apa, apa. Apa, apa. E greu să mă urc. Să mergem aici. Cred că i-am cam doborât ăsta lui Bunny și se cam supără pe noi. Bunny, unde ești? Uitați-vă, e la televizor. E la televizor, Bunny. Haideți să ne uităm cu ea. Pisicuța, Bunny, poți să schimb. Astăzi televizorul. Eu vreau să îl aprind. Bunny, tu nu mă speli pe mine. Să-ți fie rușine. Vreau să schimb de aici să nu mai facă niciuna. Mă duc și eu acum la pian. Bunicuța dansează.